Bun găsit, dragii mei, la primul meu tutorial de decupaj cu voce. Am realizat până acum câteva tutoriale video doar cu scris și mi-ați semnalat că ați dori să mă și auziți. Așadar, în acest tutorial mă puteți auzi. Sper să învățați cât mai multe lucruri noi pentru voi și folositoare. Voi încerca să țin tutorialele cu voce atât în română cât și engleză. Ar dura mult prea mult să le țin în trei limbi și în germană. Probabil voi și scrie câte ceva și pentru cei care mă urmăresc din Germania. Astăzi am pregătit un tutorial pentru o decorațiune de Crăciun. Este vorba de o bucată simplă de MDF, puteți să folosiți orice bucată de lemn sau absolut orice aveți prin casă, un tocător sau orice altceva. Doresc să vă arăt că se pot realiza decorațiuni și cu un cost minimal sau cu produsele care deja le aveți în casă. Dacă realizați decupaj, cu siguranță aveți lac acrilic, primer și adezivul de decupaj. Vom folosi și pasta de zăpadă pentru că este o decorațiune de iarnă, de asemenea și sicu cu pasta de zăpadă. Nu sunt adepta sclipiciului, dar în cazul de față este vorba de o decorațiune de Crăciun și probabil voi folosi și puțin sclipici. Și voi contura câteva detalii cu contur liner. Ok, în timp ce voi începe să pregătesc prima fază de lucru, cea în care vom da baza de MDF cu acrilic primer. Voi spune ce am spus în română și în engleză. Ok, welcome to my first decoupage tutorial with voice. I prepared for today a project, very easy project, with a piece of MDF. You can use wood or what you have in your house. It's not a very sensitive project. I chose to make a simple project that you can make at home with the most known decoupage products you probably have at home already, varnish and glue. I prefer Pentart because it's the best I've tried until now. Also acrylic primer, very important in this project because we have MDF and we need a white surface, and also we need to be sure that the napkin will stick to the MDF. I will also use glossy varnish and of course, because it's a winter project, snow paste from tube, and also as a pen, a very little glitter and some lines. Okay, so the first step will be to apply the acrylic primer to the wood. I will try to make it as visible as possible. Try to cover the surface very well. Just a second to make me a little space here. Okay. This is a very, very good product. It dries so quickly and you hardly need to wait. Acrylic primer room de la Pentart este un produs foarte bun. Am folosit, după cum știți de pe blogul meu, am scris și acolo, am folosit mai multe tipuri de primere. Dar acesta poate fi folosit atât pentru suprafețe poroase cât și neporoase
Și niciodată n-am avut surprize ca modelul să mi se desprindă sau să nu pot să realizez ceea ce mi-am propus cu suprafețele care le-am dorit. Deci am întins acrylic primerul absolut peste tot, cât de uniform. Now we wait until it dries. Normally it takes several minutes, or you can use it with a hair dry. You can dry it with a hair dryer. I prefer to let it dry by itself. Puteți să lăsați să se usuce în aer liber sau puteți să îl uscați cu fenul. Chiar nu contează, acrilicul primer nu își schimbă proprietățile dacă e uscat cu fenul, spre deosebire de alte produse de decupaj care, la care este interzisă folosirea fenului, pentru că își schimbă proprietățile. Următorul pas va fi aplicarea modelului. În cazul nostru nu avem de decupat. Vom realiza și proiecte în care va trebui să decupăm modelele și vă voi arăta cum prefer eu să le decupez. In our case, we don't need to cut out the motif. I will use the entire napkin and we'll apply it like this. Not now, only after our surface is dry. Not yet. We don't have a very sensitive motif, so I don't have to put also acrylic paint on the surface because it's white enough, and the motif being with gray will cover the surface very well. In the case you use white motif napkins, I will try to see if I have one here, something like this. It is better to apply one more layer of acrylic paint. This one. În cazul în care doriți să aplicați șervețele care au un background alb, vă recomand să dați baza și cu un strat de vopsea acrilică albă. Între timp putem pregăti șervețelul. Dacă sunteți începători în decupaj, vă spun că vom folosi doar stratul imprimat al șervețelului. We use only the printed layer of the napkin, and I will cut out just the motif I need, this time with a scissor, because I will apply it in the way that this part won't be visible at all. Okay, so this is our motif. It's not dry. After our base is dried, we will need to use a little sandpaper to make it smooth. În momentul în care baza noastră este uscată, va trebui să o șmirgheluim puțin cu șmirghel pentru a avea o suprafață netedă și pentru avea o suprafață plăcută după ce aplicăm șervețelul. Baza mea este uscată. Voi încerca să o șmirghelesc foarte puțin. Bun. Vom continua cu aplicarea șervețelului cu adezivul Varnish & Glue. Șervețelul se poate aplica prin două metode, prin mai multe metode, de fapt, dar eu vă voi arăta două metode în tutorialele mele, o metodă profesională și una mai puțin profesională, dar mult mai comodă. Voi începe astăzi prin metoda profesională, pentru că tind să cred că sunt un profesionist și îmi doresc ca totul să fie făcut ca la carte.
Vă voi arăta astăzi metoda profesională de aplicare a șervețelului. Vom avea nevoie de o pensulă sintetică și de adezivul de decupaj, bineînțeles. There are two ways to apply a napkin on a surface. There are many ways, but I will show you in my tutorial just two ways. One professional way that I will be using today, and one non-professional way, but much more easier for the ones that are at the beginning of decoupage. So this part will be for the very important for all at the beginning of the decoupage. We take a small amount of adhesive, luăm o cantitate mică de adeziv și o întindem foarte bine pe suprafață, fără să rămână niciun fel de denivelare formată din adeziv. Adezivul trebuie să fie întins într-o peliculă perfectă. În cazul în care rămân linii formate din adeziv, șervețelul se poate rupe. Adezivul acesta este un adeziv care se usucă foarte repede. Trebuie să lucrăm repede, dar bine. Am pregătit baza. Lăsăm doar câteva secunde să stea. The layer with the glue has to be uniform. Okay. And now we put the napkin as we want it. Okay. And we just press it. So this is the professional way of applying a napkin without wrinkles. Deci aceasta este metoda profesională de a aplica un șervețel fără cute. Where are the perforations for the from the napkin? You have to push it harder so that these small circles are no longer visible. În locurile în care există perforațiile acestea ale șervețelului, trebuie apăsat foarte, foarte tare ca acestea să intre în adeziv și să nu mai fie vizibile. Perfect. Now we have to wait until it dries. Don't put the next adhesive layer yet. Momentan vom aștepta să se usuce. Nu adăugați în acest moment următorul strat de adeziv. Îl vom adăuga doar după ce baza noastră este uscată. Acum așteptăm să se usuce. În acest moment baza mea este uscată. Voi trece la pasul următor, și anume șlefuirea părților exterioare și îndepărtarea surplusului de șervețel. Now my base is dry, and I take out this excess of napkin here with easy movement. The next top layer of adhesive.
varnish and glue. How to do it like this. Okay? Și acum vom aplica stratul 2 de adeziv. Foarte atent, inclusiv pe margini, pentru a se face o sigilare foarte bună. Foarte important, din nou, punem un strat uniform, fără urme de pensulă. Very important, you have to have all the sections covered, but without brush lines. Please be careful at the edges. So, something like this. As you can see, I've covered the whole surface. And now, we let our project dry. And the most of the time we have to spend in decoupage is waiting for the products to dry or to make their work crackle or what they need to do. Cea mai mare parte din timp, în cazul decupajului, trebuie să-l petrecem așteptând să se usuce produsele. Personal, nu agrez folosirea fenului la lucrări. Îmi place să las lucrările să se usuce de la sine, pentru că în cazul unor lucrări care nu sunt uscate suficient sau integral, ci doar straturile de suprafață sunt uscate, produsele reacționează diferit. De aceea se poate întâmpla ca lacurile de crăpare să nu crape cum trebuie sau ultimul strat de lac protector să devină lipicios. Este din cauza că straturile de dedesubt nu au fost uscate suficient. Nu este o problemă foarte mare, lucrarea nu trebuie refăcută, trebuie doar așteptat să se usuce. Exact ce vom face și noi acum, vom aștepta să se usuce. My snowman is now dried. I was thinking of making the sides and the back with this red. This is just like the one we have here on the head. On the and it is carmine red. How to show it like this? Okay. So I will start. This is nothing unusual. It's very common also for the beginner. So. Want to be something very. Let's take it like this. It's a little unusual to work upside down. Am ales culoarea roșu pentru că este o culoare care simbolizează Crăciunul. Și este exact aceeași culoare pe care o regăsim la pălăria omului din șervețelul nostru. Pe cât posibil încercați să aveți aceeași cromatică de culori. Se putea foarte bine face și cu negru, dar pentru că eu vreau să fac ceva pe lângă și să aplic pasta de zăpadă, negru mi se părea
mult prea sobru pentru ceea ce doresc eu să fac. Deși puteți alege și negru foarte bine. You can choose any color you want, but it's very important to try to find a color that is already on the napkin. In this way, you make a connection between the napkin and this size, and you make it look like it's from there. După ce culoarea roșie s-a uscat, voi încerca să vă arăt un trick. Probabil mulți dintre voi îl știți, dar sunt și care nu-l știu. Cu un burețel foarte mic, voi încerca să fac un model foarte fin pe margine. I will try to make a very soft model on the sides. Here I will have also snow paste, so I am interested only in these parts from down here. So I will try to make it in here, something like this. Only a small part. I will make it upside also. Like this, like that. You don't have to take a big amount of the acrylics. You can make it bigger or smaller as you wish. I like to make the corners a little rounder. Yeah. Okay. You can't let it like this. It is also beautiful. But I would like to add the snow paste. I will add now the snow paste with the pen. This one. Snow pen. Voi adăuga detaliile cu creionul de zăpadă. O să fac detaliile aici. Luați o lăriuță. Vom adăuga detaliile exact așa cum sunt ele. Nu vă speriați dacă creionul are puțină apă, este normal. Dar ce produsul este pe bază de apă. Se va usca și la uscare va dispărea apă. Don't worry if the product has a little water in it. It is water-based and that is very, very normal. The water will dry, so you won't have water anymore. Just like this. Mm-hmm. It's already dried in here. I will try to apply the snow paste here. I will apply it here and here a little at the sides. Here I have the snow, this. Also on the back.
Asta de zăpadă este uscată. Așa arată până acum decorațiunea noastră. Doresc să pun pe pasta de zăpadă doar puțin, puțin sclipici și cel mai soft, să-i spun așa, sclipici este acesta, Media Ink Rainbow de la Pentart. Puteți să folosiți adeziv cu sclipici, puteți să folosiți pasta de sclipici pe care puteți o aplicați cu pensula. Mi-mi place acesta pentru că este un sclipici foarte fin și nu iasă foarte tare în evidență. Voi ține forma ceva de genul și voi pune doar câte puțin, puțin, puțin sclipici. I will be using this time Media Ink from Pentart Rainbow because it has only a soft glitter. I don't really like glitter very much, but in this case I am using just a little. I'll put also on the back. You can use glitter paste, you can use from the tube also, and you make it with a brush or something, but I just wanted this one with this project like this. Probably it will be more visible on the pictures. I will take pictures also. I didn't put any here. This. Ready. It dries very quickly, so I don't have anything else to do with it. Now I will use the liner. Acum voi folosi linerul pentru a evidenția ochii și punctele de la guriță. Nu lucrez foarte des cu liner, probabil ați observat lucrul acesta, dar îmi place să am unele efecte folosind linerul. I will make also the eyes a little bigger as they are there, because I want to put a small amount of white also. Just a little point. Nevoie of the Venus back up. Așa arată proiectul. Mai putem să punem câteva punctulețe albe simbolizând zăpada. Can add some white dots
like no snow falling. It's very important to put it everywhere because it doesn't snow only near the snowman. It snows everywhere, so put it also some other parts. Este foarte important să puneți petele de zăpadă, punctele pentru fulgi din ea peste tot, pentru că nu ninge doar pe lângă omulețul de zăpadă, ci ninge peste tot. Că posibil să le puneți și în locuri vizibile. Cam așa arată omulețul nostru de zăpadă. Și decorațiunea noastră este gata. Asta a fost tot.